Put your money where your mouth is. Yeah, baby. Opa. De ce? Yes, of course. Oh, heavy clutch. Wow. Really heavy clutch. Opa, ori are bateria moartă? Da. Se pare că are bateria moartă asta. O să trebuia să băgăm vinciu pe ea. Oricum, da, stă fratele tău în Viper. Doamne, nici nu poți să te dai jos din ea. Asta te dai jos în ea. Nu știu dacă îți poți da seama cât e de masivă capota asta, cât de lungă poate să fie. Da, dacă are strapurile pe ea, înseamnă că a tractat-o până aici. Da, în orice caz, îți face fratele tău și clip cu Dodge Viper. Dacă reușesc să-l pornesc, îți face fratele tău clip și cu el pornit. Uite și tu câta ventilație. Deci aia e SRT8, asta e SRT10. Știi ce înseamnă asta, nu? Cele mai puternice mașini de la Qatar, aduse aici la England pentru nisipuri. Da. Ah, Doamne, dacă ai ști ce mașini am transportat și nu m-am lăsat să le filmez.